Ce-mi vine prin minte când mă uit la tine, dragă seniorita, parcă ești din filme. Ochii lui Rihanna, corpul lui J-Lo, dar niciuna n-are talent ca al tău. Te-ai născut pe lume a 8-a minune, ca raza de soare mi-a ieșit în cale. Și nu te peri, nu, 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 îți spun ce simte sufletul. Da, m-am activat și mi-am activat toate alea ale mele, toate zinturile, toate acele sentimente care se ocupă de zona aia. Nu pune suflet, nu pune suflet, nu. Nu pot să mă abțin, nu pot să-ți rezist când tu mă iei din opt în opturi de-alea africane, de-alea de Mozambic, de-alea jale. Trei din Boric, ai și ai trei din Boric, ca la Mozambic. Artileria, ca în Arabia. Bum shakalaka, bum shakala.